Gata. Ușor, ușor vezi la bol. De ce vrei să alergi? Nu fac un filmuleț. Uite când a căzut cu nasul acolo? Da. Te uzi, tata. Știu, eu sunt atent. Hai și mergem la cabină. Da? Mergem la cabină? Acolo e cabină. Ha. Uite, vezi, au intrat în piață. Hai, aleargă. Uite că vin, vezi? Tati, acolo știi, fântâna asta, beau ei apă, tati. E special concepută pentru ei. Și doi băieți ai mici. Da. Unul mai și unul mic. A căcat aici în apă de Uite, acolo beau la porumbel. Da, și s-a udat pe picioruș, ai văzut? De ce?